Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta despre iubire, despre conexiuni, despre evoluție. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și poate luna, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte totuși că sunt lecturi general colective, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Bun, vor fi două lecturi. Două lecturi de dragoste, una pentru cei care se află într-un cuplu, iar cealaltă pentru cei care sunteți singuri. Voi alegeți lectura în care simțiți că vă regăsiți în acest moment. Sunt lecturi generale, atemporale, unde mesajele devin relevante acum sau mai târziu, asta în funcție de parcursul fiecăruia și de momentul în care voi urmăriți lectura. Acum, că există posibilitatea să rezonați cu tot mesajul sau să rezonați parțial sau poate chiar deloc. Asta pentru că relațiile sunt diferite, principiile relaționate cu viața voastră sentimentală sunt diferite, iar aceste lecturi au un rol mai mult de ghidare și de clarificare. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul nostru al tuturor. Voi luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și chiar v-aș ruga să păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Puteți asculta aceste mesaje cu deschidere, dar nu uitați să rămâneți ancorați în voi înșivă, păstrându-vă libertatea de a alege, astfel încât aceste mesaje să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină cu adevărat. Și începem prima lectură pentru cei care se află deja într-o relație. Și să vedem ce vine pentru dragii și dragile mele din Scorpion care se află într-o relație. Magnetici, interesant. Nu cred, extraordinar, câte arcane majore. Dragii mei, deci din 5 cărți, 4 sunt arcane majore. Deci 4 sunt arcane majore, asta îmi spune că, cel puțin pentru voi și următoarea perioadă, lucrurile sunt foarte importante și foarte intense. Haideți să vedem. Voi, Marea Preoteasă. Păi ce să zic, că sunteți intuitivi, sunteți misterioși, aveți posibilitatea să cunoașteți foarte mult, veți fi sau sunteți deja destul de înțelepți în momentul în care vorbiți, veți spune decât atât cât trebuie și nimic mai mult, dar în același timp sunteți foarte magnetici, foarte atrăgători. E ca și cum ai zice, mult mai romantici, aveți o sensibilitate așa ieșită din comun, aveți mai multă încredere în instinctele voastre și eu aș mai spune pentru domni ideea asta de a ajunge la o doamnă distantă, dar inaccesibilă, cumva te provoacă ceea ce nu e ușor de obținut. De asemenea, așa per general, acest magnetism extra în aceste momente, o putere magnetică, dar pe care tu o folosești cu înțelepciune. Perechea ta sau persoana ta de interes are steaua, nu știu dacă Zodia Vărsător vă spune ceva, dar îmi vorbește de cineva transparent, cineva modest, cineva care își face speranțe, își face iluzii, o persoană care îi place natura, o persoană foarte sentimentalistă, da? Așa că, și care își face speranțe că, cum să spun eu, e persoana aia optimistă
și nu se ferește să ascundă acest lucru. Nu știu dacă perechea voastră are legătură cu zodia Vărsător, dar asta este energia ei, a persoanei voastre de interes. Acum, cum este comunicarea dintre voi? Comunicarea dintre voi, mai mult, aș spune, este destul de bazată pe atracție. Este modul cel mai bun dintre voi de a comunica, prin intermediul pasiunii. Totuși, în același timp, sau mai mult pe o anumită senzualitate corporală. Există aici și o comunicare în care unul să încerce să-l domine mai mult pe celălalt. Acum, și probabil cea mai bună comunicare apare în dormitor, ca să o zic pe aia dreaptă și cinstită, când unul dintre voi obține practic ceea ce își dorește. Există o anumită dependență, posibil, există anumite discuții destul de prezente, dar care cumva de fiecare dată se rezolvă în intimitate. Acum, știți care este riscul la acest gen de comunicare? Că, bun, este frumos, este interesant chimia asta, atracția asta nebună, dar totuși nu rezolvă, de fapt, datele problemei. Tocmai de aceea, unele discuții devin destul de constante la o anumită perioadă de timp. Și asta pentru simplu motiv că, cum am mai spus, există o tendință de dominare, că voi asupra persoanei de interes sau persoana de interes față de voi, sau poate reciprocă, de ce nu? Cum de asemenea putem vorbi chiar și de o energie, nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva, dar există o energie care poate avea o influență nu tocmai ok vis-a-vis de unul dintre voi. Și asta poate să fie. Cert este că la voi discuțiile în general sau micile împunsături din relație se rezolvă pasional. Nu este foarte sănătos, trebuie să vă spun lucrul ăsta cu părere de rău. E bine când se face odată, e bine când se face de 2 ori, dar deja când devine obicei, cumva lucrurile nu stau foarte bine. Ce mă intrigă foarte tare în lectura voastră, faptul că nu avem, în afară de acești 5 de cupe, nu avem cupe. Și toate aceste 4 arcane majore, de fapt, îmi vorbesc, de exemplu, steaua. Să știți că îl avem pe Uranus care vine cu schimbări, cu rebeliune, cu comportamente care posibil la un moment dat să deranjeze, că sunt ale voastre, că sunt ale perechii voastre, aici voi delimitați. Dar haideți să mergem mai departe și să vedem. Am văzut cum este comunicarea dintre voi, ce vă poate uni și ce vă poate despărți. O schimbare bruscă. O schimbare bruscă, radicală, vine fără să vă dați seama când vine. Și care va schimba datele problemei atât într-un mod pozitiv, cât și într-un mod negativ. Haideți să mai punem o carte. Mie, cărțile îmi spun că ar fi totuși
remaniere, să zicem, a relației, în care, dar se va întâmpla ceva și aici, într-adevăr, este foarte interesant, se va schimba ceva brusc care pe voi vă va ajuta să vă recalibrați, să vă redescoperiți sentimentele, pentru că e un paș de cupe care îmi vorbește de, cum să spun eu, oportunități de a renaște emoțional, de a avea noi începuturi emoționale. Cumva vorbește de o deschidere emoțională, dar asta se va întâmpla după o situație total neașteptată care vine în viața voastră. Nu ne spune întotdeauna roata destinului, nu o să ne spună, domne, o să ți se întâmple aia și aia. Ne spune ceva se va întâmpla, mai ales pe planul sentimental, dar acesta este rezultatul. Și aici, într-adevăr, am cupe și niște cupe bune și un zodii, desigur, de apă, rac, pești sau, la fel ca voi, scorpion, care poate implica o energie tânără, să aibă un anumit rol, poate venirea pe lumea unui copil să schimbe categoric datele problemei sau pur și simplu o veste venită poate de la cineva mai tânăr, care, în urma acestei schimbări, să își lase o amprentă importantă în viața voastră sentimentală. Acum, care ar fi sfatul? Sfatul cărților, mai ales că avem un 5 de cupe aici, este acela de a nu fi pesimiști, de a nu fi blocați. Unul dintre voi încă duce în spate sau duce în suflet, sau în suflet mai degrabă, aș spune, o rană, o decepție, un pesimism. Ceva s-a pierdut. Poate un sentiment de vinovăție. Poate că nu ai reușit să te ierți în urma unei alegeri nu tocmai inspirate. Poate că ai avut parte de un proces de ruptură destul de dificil și există vinovăția, dar dacă se mai putea salva ceva. Sfatul cărților vine cu ideea asta de dă-ți timp să te vindeci, dar lasă trecutul acolo unde e. E ceva aici care v-a decepționat profund și care poate juca poate juca un rol destul de decisiv în viața voastră. Așa că sfatul cărților cam ăsta ar fi. Haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Scorpion, cei într-o relație. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion? Lasă ușa deschisă, nu fi atât de focusată pe o ușă care s-a închis, pentru că asta te va împiedica să vezi că o alta se va deschide. Așa că, exact cum bine am văzut cu acest 5 de cupe, dacă ceva s-a închis, ia-ți timpul necesar să te vindeci și mergi înainte. Și acum un mesaj gândit, dar nerostit, nespus, că e al vostru, că e al cuiva, vom vedea, asta depinde de voi, adaptați voi. Nu pot fi vulnerabilă cu tine. O perioadă am înotat în întuneric, m-am ascuns de fapt. O perioadă m-am ascuns în întuneric înainte de a te lăsa să vezi ce se află în sufletul meu, să vezi ce se află în interiorul meu. Cumva, sau simte nevoia poate să nu este momentul să se deschidă, simte că nu este, mai are nevoie de un pic de timp. Este un mesaj, dacă mă întrebați pe mine, foarte apropiat cu acest 5 de cupe. Există că e al vostru, că e al unei alte persoane. Aici se vede clar teama de a nu te simți vulnerabil, de a nu lăsa pe ceilalți să vadă ce se află în interiorul tău.
pentru că asta poate fi considerat un soi de slăbiciune de care poate alții ar profita. Există această teamă. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru relații. Continuăm cu cea pentru cei singurei. Continuăm lectura noastră cu cei care sunteți singurei, dragii și dragile mele din Scorpion. Să vedem ce ne spune tarotul pentru voi și viața voastră sentimentală. Ia să vedem ce vine pentru dragii și dragile mele din Scorpion. O energie destul de bună. Bun. Energia voastră în acest moment, cum sunteți voi acum, aveți energia magicianului. E ca și cum mai spune, folosesc tot ce dețin ca lucrurile cumva să-mi iasă. E posibil ca voi, dragilor, să aveți parte de o nouă poveste în acest moment sau să cunoașteți pe cineva nou. Tocmai de aceea sunteți dispuși să faceți uz de toate abilitățile voastre, de tot ceea ce vă stă vouă în putere, în așa fel încât să atrageți atenția, că e comunicare, că folosiți un alt gen de comunicare diferit, poate. Deci faceți uz de tot ceea ce stă în puterea voastră pentru a cuceri sau pentru a cunoaște mai bine pe cineva. Planurile voastre cu cavalerul de monede, să știți că nu sunt unele foarte rapide. Sunteți foarte meticuloși ca și energie. Cavalerul de monede îmi vorbește de o anumită lentitudine, nu vă grăbiți și zic eu că poate asta nu este ceva rău, pentru că știți că veți câștiga. Și atunci lucrul ăsta vă dă un pic de mai multă răbdare, un comportament mult mai responsabil și sunteți un pic mai perfecționiști, poate. Dar important este că nu vă grăbiți, iar un aspect important, vreți să vă țineți de cuvânt. Vreți să vă țineți de cuvânt, să vă onorați anumite promisiuni. Și cred că un singur aspect aș putea să-l zic vis-a-vis de energia asta cavalerului de monede. Nu trebuie totuși să lăsați lucrurile să fie făcute doar ca voi. Dar aici trebuie să fiți un pic mai flexibili. Dacă nu, în mintea voastră, în gândurile voastre, poate fi chiar un cavaler de monede, cineva dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, cineva care, eu aș spune că sunt șanse să cunoașteți această energie, sau fi cunoscut-o poate, sau să o veți cunoaște într-un nou loc sau alături de oameni noi. Dar este cineva, așa cum am mai spus, care își păstrează, are foarte multă răbdare, nu se grăbește, este cineva foarte atent și oferă o siguranță care posibil vouă să vă placă. Acum, cum vezi tu lucrurile? Le vezi destul de agitat, ca de obicei, cu 9 de spade. Lucrurile le vezi oarecum, cum să zic eu, destul de temătoare. Ți se pare că poate, dacă e ceva ascuns, poți interpreta, ca să spunem, această lentoare ca fiind ceva ascuns, ca fiind ceva care nu e în regulă. Și logic că nu aveți încredere din prima, nu? Și mai ales în persoanele recente. Și mergeți pe premiza, domne, încrederea trebuie câștigată. Da? Că nu vine din fabrică, da? Și atunci, într-adevăr, lucrul ăsta e posibil să vă facă un pic agitați, așa, să vedeți lucrurile un pic mai agitat. Să le complicați.
poate mai mult decât ar trebui. Experiențele voastre din trecut vin cu nas de bâte. Probabil că ați avut o aventură, aș spune mai degrabă, o aventură, posibil cu cineva poate de la locul de muncă sau, nu știu, o aventură în care voi ați fost primii care ați făcut primul pas. A existat foarte multă pasiune, cel puțin la început, a existat foarte mult potențial, dar ați și iubit în secret. Ați și iubit în secret și probabil că ori n-ați reușit să vă arătați sentimentele vis-a-vis de această persoană din trecut, ori pur și simplu n-a fost să fie, a fost decât foarte multă pasiune, poate n-a fost o corespondență de sentimente. Eu aș pune mai mult pe partea asta a aventurii, o aventură și poate nimic mai mult. Ei, ce aduce viitorul apropiat? Aici este interesant. Un 5 de spade. 5-ul ăsta de spade mă cam intrigă. Să știți că viitorul apropiat pentru voi, în funcție de când urmăriți voi această lectură, vine cu momente nu tocmai prielnice. De ce? Haideți să vedem de ce. Din cauza unei situații legate de familie. O situație din familie care, din păcate, o să vă cam împiedice în realizarea unei conexiuni. Acum, că e un eveniment în familie, ceva important care, din păcate, va aduce și posibil niște tensiuni. Niște tensiuni pe care voi nu le puteți evita și va fi ca o piedică. Pentru că dorința există. Acum, văzând totuși aceste două cărți, tind să cred că intuiția voastră cumva și oricum lipsa de încredere, asta este clar. Nu poți avea încredere în persoanele recente așa, pe nepusă masă. Am revenit, se mai întâmplă să fiu întreruptă și de apeluri importante. Deci, vorbeam despre ce aduce viitorul apropiat și tocmai ce vă spuneam că e posibil să apară niște dezacorduri, niște conflicte inevitabile care să vă împiedice, să zicem așa, și care să aibă loc în spectrul ăsta al familiei. Acum, iar asta să vă împiedice oarecum această dorință, să zicem, de nou început sau în același timp să întârzie, mai bine zis, apariția unei relații importante în viața voastră. Trebuie să vă spun că nu este ceva ce se poate evita. De ce? Pentru că situațiile vor fi create într-un mod nu tocmai cinstit. Și atunci, și nu de către voi, de către alte persoane din invidie, gelozie, iar lucrul ăsta afectează cumva acest început atât de dorit sau această relație sau împiedică cumva ca această relație să apară în viața voastră. Asta nu înseamnă că nu se va întâmpla deloc. Da? Dar apare această piedică, această întârziere. Ce pot eu să vă spun? Că
o viitoare posibilă relație va fi cu cineva care are aceleași valori ca și voi, aceleași principii de viață ca și voi. Haideți să vedem și un mesaj. Manifestarea unicul sau unica, și spune așa: foarte curând, adevărata iubire va ajunge în viața ta. E ca și cum voi ați manifestat sau veți manifesta această dorință de a cunoaște pe cel hărăzit, pe cel destinată să vină în viața voastră, iar această manifestare va da cumva roade în următoarea perioadă în care, cum am mai spus, veți avea parte de o relație în care există aceleași valori. Da? Există aceleași valori și poate deveni o relație foarte importantă pentru voi și pentru viața voastră sentimentală. Doar că apar aceste mici impedimente care, să știți că nu vin pe o cale foarte onestă, foarte cinstită. Sunt provocate și sunt provocate într-o manieră destul de vicleană, să spunem așa. Haideți să vedem mesaje gândite, dar nerostite. Și uite, primele le voi citi, cele două. Am aici două care s-au întors separat, dar au căzut cu fața în jos. Aceste mesaje pe care poate voi le-ați gândit sau poate o altă persoană le-a gândit, dar nu le-a rostit până în prezent, rămâne să adaptați voi cui se atribuie aceste mesaje și să vedem. Depind de tine atât de mult pentru a-ți da drumul, pentru a renunța la tine. Am probleme cu codependența. Ce înseamnă asta? Dacă mă întrebați pe mine acum strict personal, aș putea să zic că vi se potrivește foarte bine. De ce? Voi, în general, scorpionii sunt persoane foarte posesive, luptă foarte mult pentru ceea ce își doresc și în momentul în care obțin, știi cum e, ce al meu e pus deoparte, nu umblă nimeni aici. Dar apare totuși o problemă de codependență care poate complica lucrurile. Dar acum voi puteți să adaptați în funcție de situația fiecăruia. Și mai avem: știu că tu poate nu simți la fel sau la fel ce simt și eu sau ceea ce simt eu pentru tine. Poate sentimentele cumva nu sunt identice. Și ia să vedem, mai avem două mesaje. Ai devenit foarte dificilă pentru mine și nu pot coordona acest lucru. Asta aduce o mare închidere, ca să spun așa, a big turn off. Deci o mare închidere, cumva este prea mult și preferă să renunțe. Și mai am un mesaj: am încercat să fug de această conexiune, dar sufletul meu tânjește după tine. Știi cum e? E acea idee și cu un picior în rai, cu un picior în iad, dar parcă nu pot renunța. Bun, dragilor, o încărcătură destul de puternică pentru voi. Acestea au fost mesajele. Eu sper ca aceste lecturi să vă fie adus așa ghidare, claritate și poate, de ce nu, o nouă viziune asupra vieții sentimentale în general. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și până la următoarea lectură, nu uitați, dragilor, zburați înalt, suflete frumoase și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.